1966, fotbalul s-a întors la el acasă. A venit rândul Angliei să găzduiască turneul final al campionatului mondial. Federația engleză de fotbal a organizat competiția într-un mod exemplar între 11 și 30 iulie. La ediția din 1966, Anglia, țara care cu un secol în urmă inventase fotbalul, a găsit în sfârșit formula succesului. Britanicii i-au învins pe nemți cu 4-2 într-o finală dramatică disputată pe Wembley. A fost o finală controversată pentru că discuția dacă mingea a trecut sau nu de linia porții la unul din golurile englezilor continuă și astăzi. Într-un final, mama fotbalului devenea campioană mondială. Regina Elisabeta II a Marii Britanii i-a înmânat trofeul capitanului Angliei, Bobby Moore. Un lucru mai puțin obișnuit s-a petrecut cu câteva luni înainte de debutul turneului final. Trofeul Jules Rimet a fost adus cu mare alai în țara unde s-a născut fotbalul. Era inevitabil ca în Anglia, patria romanelor polițiste, a hoților celebri și a detectivilor făcuți staruri de cinema, să nu se întâmple ceva interesant. Cupa mondială a fost furată. De cine? Nimeni nu a aflat nici în ziua de azi. Această poveste incredibilă s-a terminat după 8 zile de stres și căutări în cel mai pur stil de roman polițist englezesc. Suntem în fatidica zi de 20 martie 1966. Mai sunt aproape 4 luni până la startul campionatului mondial din Anglia. Cupa mondială este expusă de Federația Engleză de Fotbal la un eveniment aproape de Palatul Westminster și păzit de Scotland Yard. Și totuși, trofeul dispare. Cum a reușit poliția din Londra, delegată să îl păzească în permanență, să piardă urma trofeului? Rămâne până în ziua de azi una din marile umilințe ale poliției metropolitane. Federația Engleză de Fotbal a primit acceptul FIFA să prezinte publicului Cupa Mondială cu 3 condiții. Trofeul să fie transportat și păzit de o companie serioasă de pază, să fie păstrat și supravegheat în permanență într-o vitrină de sticlă închisă și să fie asigurat pentru 30.000 de lire sterline, de 10 ori valoarea lui. Președintele Federației Engleze a decis că nicio companie nu poate rivaliza cu vigilenta poliție londoneză care a fost însărcinată cu păzirea trofeului. Numai că Scotland Yard-ul a uitat partea cu în permanență. Pe 20 martie, între orele 11 și 12 dimineața, polițiștii au coborât pentru a asista la o slujbă religioasă. Când s-au întors, au observat că trofeul nu mai e la locul lui. Celebră a rămas explicația unui membru din staff când i-au fost cerute detalii despre pază. Sir, absolut nimic nu a fost în neregulă cu paza, doar cupa a fost furată. În scurt timp, la federație ajunge un bilet în care era menționat faptul că trofeul poate fi răscumpărat cu suma de 15.000 de lire sterline sau va fi topit. Președintele federației acceptă imediat să plătească și a fost stabilit un punct de întâlnire. Cel care a trimis scrisoarea a acceptat să vină pentru a lua recompensa. Cu banii venea însă un detectiv al poliției metropolitane. Mai mult, servieta conținea doar câteva sute de lire sterline, sub ele fiind simple hârtii. La locul întâlnirii, posibilul hoț nu și-a dat seama de aceste lucruri și, la insistențele detectivului, a acceptat să îl îndrume spre locul unde era ținut trofeul. Când a observat că mașina în care se afla e urmărită, suspectul a încercat să fugă. A fost rapid arestat și dus la secția de poliție, fiind identificat ca Edward Batchley, condamnat anterior pentru furt. Batchley a pretins că e nevinovat și că o altă persoană, poreclită polonezul, i-ar fi dat 500 de lire sterline pentru a intermedia tranzacția. Fără urmă de trofeu, judecătorul nu a putut să îl condamne pentru furt, ci doar pentru intermediere și solicitare de bani. Individul a primit 2 ani de închisoare. La o săptămână după dispariția trofeului,
Dave Corbett, un londonez de 26 de ani, se plimba cu câinele pe lângă casă. Câinele său, un collie numit Pickles, observă un pachet misterios lângă mașina unui vecin. Londonezul își aduce perfect aminte situația, deși ne aflăm la peste 50 de ani distanță. Am mers la mașina vecinului, mirosea ceva, așa că m-am dus să îi pun lesa. Am observat un pachet pe jos înfășurat în ziare, legat foarte bine cu sfoară. Curiozitatea m-a făcut să îl ridic și am rupt o bucată din ziar. Am văzut că scria Brazilia, Germania de Vest. Fiind un fan al fotbalului și știind toată mediatizarea furtului, mi-am dat seama despre ce e vorba. Inima a început să îmi bată foarte tare. Țineam în mână Cupa Mondială. Dave Corbett a dus imediat trofeul la prima secție de poliție. Surpriză imensă, deoarece nu este luat în serios. Polițistul de serviciu, un sergent, îi spune: "Nu arată ca o cupă mondială, măi băiete." Londonezul nostru insistă că are în mână adevăratul trofeu. După ce a fost confirmat că e adevăratul trofeu, tânărul nostru a fost interogat. Și-a dat seama că pentru poliție el e principalul suspect, însă a fost eliberat repede. După vreo oră este lăsat să plece. Când a ajuns acasă, toată presa din lume era acolo. Pentru serviciile aduse Angliei, câinele Pickles a primit medalia de argint a Ligii Naționale de Apărare Canină, mâncare pentru câini care a ajuns un an și un rol în filmul Spionul cu nas rece, nominalizat la Globurile de Aur. Stăpânul său a primit aproximativ 6.000 de lire sterline de la Federația Engleză. Cel mai mult a contat însă invitația la petrecerea de după câștigarea campionatului mondial. În fața mulțimii, capitanul naționalei engleze, Bobby Moore, a ridicat întâi trofeul, apoi pe Pickles. Cu banii primiți din recompensă, Corbett și-a cumpărat o casă nouă, în care trăiește și astăzi. Pickles, al cărui nume se traduce murături, a murit în anul următor și a fost îngropat în curtea din spate. Anglia a păstrat cupa până la mondialul din 1970, care a fost câștigat de Brazilia. Ca o ultimă dorință a creatorului Cupei Mondiale, Jules Rimet, trofeul a rămas acolo definitiv după ce naționala lui Pelé a câștigat de 3 ori campionatul mondial. În decembrie 1983, trofeul a fost furat din nou de la sediul Federației Braziliene de Fotbal din Rio de Janeiro. De data aceasta, trofeul Jules Rimet nu a mai fost găsit niciodată.